Internațional Miercuri, 13 aprilie 2022, ora 11:09. Hot News RO. A tuturor liderilor americani nu ar fi suficientă pentru a răzbuna moartea comandantului militar iranian, generalul Qasem Soleimani, a declarat un general al gărzilor revoluționare iraniene, potrivit. Qasem Soleimani, conducătorul Quds, forta din străinătate a gărzilor republicane Wikimedia Commons. Soleimani a fost ucis în ianuarie 2020 de către armata americană în timp ce se afla într-o vizită în Irak. Iranul a promis o răzbunare zdrobitoare împotriva tuturor celor responsabili de asasinarea sa. Dacă toți liderii americani vor fi uciși, acest lucru tot nu va răzbuna sângele lui Soleimani. Trebuie să urmăm calea lui Soleimani și să-l răzbunăm prin alte metode, a declarat Mohammad Pakpour, comandantul forțelor terestre ale gardienilor Revoluției. Soleimani a fost cel mai puternic comandant militar iranian, conducând operațiunile Teheranului în tot Orientul Mijlociu. El a fost ucis pe aeroportul din Bagdad într-un atac ordonat de președintele american de atunci, Donald Trump. Declarațiile lui Pakpour vin în contextul în care Iranul și puterile mondiale încearcă să rezolve blocajele din cadrul negocierilor de la Viena privind relansarea acordului nuclear din 2015, care au intrat în impas. Una dintre problemele nerezolvate este dacă Washingtonul va elimina gărzile revoluționare de pe lista americană a organizațiilor teroriste străine, așa cum a cerut Teheranul pentru ca acordul să fie reactivat.